eu sunt Adi și astăzi ne jucăm Kingdom episodul 7. Am rămas aici, am făcut un video de 20 de minute, mi se pare, nu știu sigur. Mă văd cam nașpa. Lara și băieții ferma. Ieri am distrus un portal, dacă mai țineți voi minte. Bă, îmi fură banii. Bro, dacă le dă la ăștia banii, îți fură... Pizda măs de joc. Doi cavaleri. Every tower, every tower. Ai, am luat pe ăștia. Am și uitat. Până atunci nu o să pierd și eu nici eu timp, o să mă uit și eu la un YouTuber. Că postăm videoclip și să n-am o zi ocupată astăzi. Că trebuie să filmez 3 episoade, unul după altul. Eu nu-l pun pe ăsta pe YouTube și mă apuc chiar să filmez altul, că să-mi ajungă, că nu știu dacă pot să filmez neapărat în timpul școlii. Mai bine să fiu sigur. Nu știu dacă se aude sau stai. Aici probabil o să avem probleme. Dar avem 2 cavaleri arcași. Zidul ăsta trebuie să-l upgradăm. O să apăd la fermier, avem nevoie de iar de un fermier. Ce am observat eu, băieți? Nu aici îmi dai, nu aici îmi dai nici tu. Tu ești noroc. Nu atacă nimeni. Hopa, Jad. Cat. Caput. Pu-pu-pu-pu. Pu-pu-pu-pu. Ziua 20 de 0. Am marcat și n-am nimica. Să mai vânezi, uite și tu. Nu găsesc și eu un chest prin pădure, eu ceva, o atenție de la jocul ăsta. Nu găsesc un căcat, că se păca mea și... În episodul trecut am văzut și voi monstrul ăla care zboară de... Ne-a urecheat un pic aceea, ne-a dat un pic la botic, să zicem așa. Da, zbărceat. Zbărc al nostru. România King. Ei, dă-mi banii mei. Te pup.
Ce furai naibii banii? Hai, Valea. Și atunci trebuie să plecăm în curând de pe insulă. Că stăm și stăm prost. Suntem pe a doua insulă de... Mi se pare că 3 episoade și pe insula asta. Așa trebuie să plecăm neapărat. Măcar să ajungem pe insula 3, să mai vedem ce mai facem pe acolo. Mă mir cum n-a venit iarna încă în joc. Apăsați chat. Dacă vine o arcașul ăsta aici, trebuie să mai vină unul să vină și țăranul ăsta să-și ia arc. Hai, viteză toți. Ce nu a venit să ne atace nimeni. Doi muncitori. What? Jocul ăsta are... Nu cred. Hai. Ce suntem peste ei, Nu suntem peste ei. N-am bani. O să ne distrugă. Intră pe noi. De ce cavalerii fug? Fugiră toți. Bro, nu cred că scăpa. Uite ce fugiră cavalerii. Frai naibii ei să fie, ce fugiră toți. Băgane și pula. Bă, monetizarea. Fua. Ce fugiră, bă, animalele, bă, ci că cavalerii te apără. Fugiră primii, bă. Erau muncitori acolo, stăteau. Îi văd pe aia. Am plecat, te pup. Noi să fim sănătoși. Și tu. Și ajungi repede și aici. Pau. Mamă, trebuie să strângem calma, vreau să umplu sacul de bani, să fiu și eu full măcar o dată în viața asta. Hai, mă, fermierii. Hai, Valea. Nu știu ce ai bine să mă fără iar. Ha. Hai că o să ia și plantația asta și iar vin ăștia să mă cer de ales. Hai mai repede. Ce stau, mă, uite, n-ai vizit, stau să fără banii. Iar pe partea asta suntem bine, pe partea aia suntem mai curul nostru. Așa mi se întâmplă mie, gen, mai noroc. Yeah, good. Take this. Ne facem și noi un pic oameni ăștia mai buni. Ce vin toți în bază. Hai, Valea.
3 bonus. Chat 3 bonus făcurăm. Hai mă. Bă, își bate jocul ăsta. Am belit-o. Mai repede, mai repede, mai repede, mai repede. Chat, n-au atacat, n-au atacat. Bă, nu cred. Ce noroc. Vezi că dacă se grăbeau monstruții ne distrugeau aici. Vezi că vin mult la catapulta față cu față. Hai repede. Cinci fermieri, hai, vreau... Bă, vreau o dată să terminăm și noi, să putem să plecăm și noi de pe insulă. Stăm mult și stăm degeaba. Dar să mai facem și noi ceva, să mai... Din am împins barca, să vă gândiți. Nu. Nu mai avem nici arcași, să vă vedem, nu avem nimic, că suntem goi. Nu, chat. Nu, am modul avion. Am internet oprit. Explicați. Nu l-aveam oprit, l-am oprit înainte de filmare, că nu mai suport. Nu mai suport, chat, nu mai suport. Acum sunteți șmecher, stați afară, barosan voi. Până vine aia și vă educă. Hai, naibii, voi fugi răs primii după zid. Ce mi se pare mie să o facem barca mai greu? Nu mai înțeleg nimic. Facem barca, cred că mai greu. Ce alt videoclip, cred că în episodul viitor, gen când îl pun luni, o să terminăm să ieșim de pe insulă. N-ai cum, uitați-vă și voi. Ăștia-mi fură banii. Nu, că cavalerii spură rău. De nu fac un turn de la mic undeva și îi pun pe toți acolo să stea. Hai că vine și seara. Bă, da, mă, fură ăștia de mă enervează, vere cavalerii, că bă, îmi fură toți banii. Nu-i suport. Aici avem și arca și tot. Se-a prins o torța, da, intra răgada. Hai că suntem bine, vezi că dacă plecăm așa, gen, plecăm cu o infanterie de asta după noi, cred că chiar am scăpat ca lumea. Pe bune vă zic. Ce mai iau și ei, că îmi prăște așa și fură. Bă, la pe barcă, pe partea asta oricum nu mai vin. Nu mai vine nimeni, nu știe ce fug. Și acum să vină un monstru de la mare să-mi dea un punct să-mi sară coroana, să mă fure de tot. Să mă prăduiască. M-am doar un bănuț, chat. Nu m-am deloc bani aproape, sunt goluț. Gata și zi.
Că n-am bani din aia, atâta vă găsiți, vă zic și eu atâta, că n-am bani, vede, făcut degeaba tot. Hai, că așa pleacă. Mie îmi plac că ăștia pleacă ultimii, dar se întorc tot ultimii gen. Se bagă cel mai bine în bază, gen, se bagă fix în mijloc, acolo unde e zidul mai puternic. De între să ai de trecut mult după ei. Mă vede. Nu că-l bat, îi bat, ține-te că-i bat. A, nu dați da bani, bine, băgă-mi și bi, voi. Mă, dă și mie ceva, te rog, împrumut, datorie, gen. Păi nu lasă și mie bonusul ăsta, măcar un bonus am. Și că dacă ai un ban în portofel, gen un ban, cum ar fi dacă ai ceva bani la tine, de Revelion, o să ai bani tot anul. Nu știu, bă, cum se face, am avut bani mereu și mereu nu mai am avut. Haide, ce logică a avut să iei aici de rupsai cu logica asta. Uite-te și tu, ba, un arcaș nu e aici să omoare toți iepurile și să fac și-o bani. Bă, 1. Da, bă, ia uite-te și tu, mă, nu fac nimic, avere, pierd un episod degeaba că n-am niciun ban, vere. Nu fac, bă, niciun ban. Erau 3 bănuți acolo. Vă bate scur oricum, băga mea și picioarele, nu voi. Bă, știi mai bine. Ne, hai, vale. Vale de aici. După cum se aude presimțele de noapte roșie. Un bănuț dacă mai aveam. E, bine, mă enervează, mă duc să plătesc acolo. Să iau pe aia 2 în bază. Nu văd ce mai fac. Bă, pierd un episod, nu că fac episodul mai lung, vere. Bă, măcar un pic, bă, să împinge în barcă, bă, nu pot să stau așa. Pui mei, văd de maxim fiecare serie de 15 episoade, așa, terminat tabra jocul. Deci, eu nu-l termin și fix că n-am de toate, gen. Episodul trecut era să încheiem seria. Deci atâta vă zic, gen, când ne omoară monstrurile, am încheiat seria. Asta pot să vă zic. Și venim cu Kingdom to Crown. N-avem ce să facem. Ne omoară, n-are rost să începem iar pe aceeași ăsta. Dar las, chat, că avem salvări, avem o grămadă. Avem nevoie de un om de ăsta, bun. De un archer. Na, iar nu mai avem bani. Văd aici mereu dărâmă câte unul de ăsta. Câte o piatră din zid. N-apucă să le distrugă pentru că e departe portalul. Hai că presimțire că mai colectez și eu niște bonuțe astăzi. Chat, o să porni.
Mă uit la zbăr acum. Are și pronume și turbo pronume, te rog frumos, așa trebuie să specifici. Artistul. N-am bani, că mă dădeam și ție. Bă, nu mai... Că nu e mult de împins. Am mulți cu de-ăștia ingineri. Îi trimit repede, se duc ei, fac cumva. Dar n-apuc eu, n-am bani. E luna roșie, chat. Asta e luna roșie. Nu știu ce mă gândesc de nu vorbesc, nu mă băgați în seamă. Sunt autist. Am probleme. Da, e luna roșie, am venit-o. PSD! Pac! Da, bro! Am venit-o, chat, am venit-o. Fugi repede, bă, și ia copacul ăla. Sunt cu tine, ok? Suntem amândoi. Suntem amândoi, vine ăsta. Îl faci repede și... ai făcut aici gard direct. Ai făcut gard direct. Și dacă îmi dispare ăsta de oameni, am plâns. Am pierdut cea dacă mi-a dispărut ăsta de oameni. Mă, bă, ce? Nu mă să fac aici? Da, nu mă lasă să fac acolo. Ce nu suport eu jocul ăsta. Bă, e atât de șmecher jocul și îl strică mecanicile. Uite. Fă-mă, bă, fă-mă cumva să fac și eu, să fac mai mulți bani. Blomare, nici șmechere, nu știu. Chat. Bă, mie nu vine să cred. Bă, scuipă banul, nu vreau să-l ia. Dacă nu-l bat, am murit, chat. Bă, plecați mă odată de aici, hai, Valea. Da, ne depărtăm prea mult, bă, să mor eu și eu sunt prost. Am vere, n-am nici bani să le dau la astea nimic, n-am. Bă, mă, te rog. Ai milă de mine, mă încățăși. Nu mă, bă, nu se merită, mă, să-l upgradez acolo, nu are rost, hai, îl upgradez până aici, maxim, vere. Să am turn, să pot să am și o arcaș, n-am ce să fac fără arcaș. Nu, asta n-are rost, man. Fuck, n-are rost. Aici e pierdut, n-are rost, man. Mă îndrept de degeaba spre el. Bani, n-am nimica, mă moară și ăștia, bravo, mă, bă, ce-mi place jocul ăsta, bă, intelectual joc. Intelectual jocul ăsta. Am două dată cu sapa aia să sară banii pe aici. Zic că fac, că nu știu ce, că drec, nu mai fac nimic, am spun prost. Bine că n-am bani în pușculiță. Se face seară din nou. Am pierdut chat, am pierdut să mor.
Nu mai te-ai apropiat de ferma, bă, autistule. Ăla te-ai făcut maică ta. Nu! Faci figuri, da? Bine. Hai repede. Ce mă? Bă! Bă, mă luați la mișto? Da, mai iau la mișto ce. Na. Na, că bă, mă dam, bă, luau banul. Chat. Nici să nu are bani. Da, am pierdut chat. Am pierdut, mutați-vă după zidul ăla. Mutați-vă după zid, mutați-vă după zid. Nu după ăsta. Doamne, am pierdut chat, am pierdut ăsta. Ăsta e meci pierdut. Vă zic că am pierdut că... Nu dau și eu să am pierdut, suntem cooked, oricum suntem cooked. Suntem cooked. Vere, cum pierdem, bă, nu mai suport. Filmez de 30, trebuie să filmez de 30 de minute. N-am ce face. Știi și tu. Știi-te și tu, mă. Uite cum pierdem, bă, nu mai... Nu, 37 de minute, după seara asta închei. Bă. Și acum dacă ajung monstruleții, ce fac? Hai, să mai pe joc. Hai, chat, eu am fost Adi, like, subscribe, distribuiți la toată lumea. Hai, ceau!